Salut! Astăzi o să vorbim despre viermele prunelor, cum arată atacul lui și când trebuie făcute tratamentele și cu ce trebuie. Ei bine, după cum vedeți, aici avem atacul după fruct și când depune larva, culoarea fructelor care se manifestă până a cădea. Ați văzut că majoritatea care nu ați făcut tratamentele la timp v-au picat deja din prune jos sau poate la unii chiar în totalitate. Ei bine, aceasta este problema. Avem de-a face cu viespea semințelor, viespea prunelor, de-aia trebuie tratamentele făcute preventiv. Ei bine, ouăle sunt depuse în proporție de 70-90% pe calota inferioară a fructelor. După o scurtă perioadă de migrare, larva neonată pătrunde în fructe, roade o galerie spre penduncul, secționând vasele libero-lemnoase și oprind astfel parțial sau total circulația sevei. Din această cauză, fructul atacat nu se mai dezvoltă, capătă o culoare violacee și cade, înainte ca larva să ajungă la dezvoltare completă. Căderea fructelor infestate corespunde căderii fiziologice normale și din luna iunie, larva complet dezvoltată părăsește fructul printr-o galerie laterală și se retrage în crăpăturile scoarței pomilor, unde își construiește un cocon din fire de mătase, în interiorul căruia se transformă în pupă. E foarte important să facem tratamentele și din repaus vegetativ, tratamentele cu ulei orticol pe coajă. Fluturii din generația a doua apar în prima decadă a lunii iulie, când are loc împerecherea și depunerea ouălor numai pe fructele verzi, de mărime aproape normal. Larvele care apar pătrund în fructe și produc galerii în jurul sâmburelui. La sfârșitul lunii august sau începutul lunii septembrie, larvele se retrag pentru iernare. Larvele atacă fructele la prunul sălbatic și cultivat, precum și fructele de cireș, piersic și cais. Fructele atacate se recunosc după prezența picăturilor ce se scurg în oficiul de pătrundere a larvelor. Fructele se maturează mai devreme, cad și adesea putrezesc. Pierderi mari se înregistrează la generația a doua, ajungând la între 50 și 80% din recoltă. Deci, cum am mai spus și în alte videoclipuri, contează foarte mult să facem tratamentele la timp. Putem să facem 100, dacă nu le facem când trebuie, degeaba. O să vă pun la dispoziție și în videoclipul următoar niște tabele de cum perioada și momentul când trebuie să stropim și cu ce trebuie să stropim. Mai aveți în alte videoclipuri ale mele și tabele de tratamente. Ei bine, putem folosi un insecticidele Afirm Opti sau Karate Zeon sau Coragen sau Volium Targo și mai avem și alte insecticide. Ideea este că trebuie să le dăm preventiv ca să nu avem probleme. Care nu ați știut cauza căderii fructelor, mai ales la prun, uitați, aceasta este problema. Vă mulțumesc și sper că a fost de folos acest video. La revedere!